De astăzi, eticheta energetică ERP este obligatorie chiar și pentru încălzitoarele de apă. Obiectivul acestei noutăți este de a oferi consumatorilor maximă transparență și posibilitatea de a compara. Dar atenție! Nu toate categoriile de clasă energetică A sunt egale. Cu centralele în condensare tradiționale, oferă economii doar la încălzire, în schimb ce prin centralele Cosmogaz, în dubla condensare, se poate economisi 365 de zile pe an, deoarece condensează și la producerea de apă caldă. Noile centrale Cosmogaz sunt unice și de ultima generație, astfel că dubla condensare este posibilă grație unei tehnologii inovative care permite recuperarea căldurii din gazele arse, dar și atunci când se încălzește apa caldă menajeră, făcând posibile economii de 10%. Nu conteni, alege cei mai buni! Cosmogaz, dubla condensare, duble economii!